În plimbarea mea prin Muzeul Satului Dimitrie Gusti din București, m-am gândit să fac un video și pentru voi. Pe malul lacului Herăstrău, vizitatorul are bucuria de a se simți exact ca într-un sat adevărat. Crearea Muzeului Satului este rodul unor cercetări intense și susținute, teoretice și de teren, a unor experimente muzeografice de peste un deceniu, coordonate de profesorul Dimitrie Gusti, întemeietor al Școlii Sociologice din București. Deschiderea oficială a Muzeului Satului a avut loc la 10 mai 1936, în prezența regelui Carol al II-lea, iar pentru public cu o săptămână mai târziu, 17 mai 1936. Motivația amenajării muzeului a fost importanța satului în cultura României, o țară în care, chiar și la începutul secolului al XX-lea, mult după Revoluția Industrială, cea mai mare parte a populației trăia la țară. Pentru a construi Muzeul Satului pe care Dimitrie Gusti obișnuia să-l numească sunetul trist al clopotelor istoriei României, casele au fost dezasamblate bucată cu bucată, transportate cu trenul, căruța sau cu barca până la București, unde au fost asamblate la loc, pe suprafața muzeului de astăzi, aflată pe malul lacului Herăstrău. Cea mai veche casă este construită în secolul al XVII-lea, iar cea mai recentă aparține secolului al XX-lea. Fiecare sat care se respectă ca atare există pentru sine în centrul unei lumi și are frumoasa mândrie de a fi puțin mai altfel decât toate celelalte. Fiecare sat vrea să rămână el însuși. Nu vrea să dicteze celorlalte nici gustul, nici reguli de comportare. Voi vorbi despre satul românesc din amintire trăită și făcând oarecum parte din fenomen. Copilăria petrecută la sat mi se pare singura mare copilărie. Copilăria și satul se întregesc reciproc, alcătuind un întreg inseparabil. Satul nu este situat într-o geografie pur materială. Satul se integrează într-un destin cosmic, într-un mers de viață totalitar, dincolo de al cărui orizont nu mai există nimic. V-am lăsat câteva citate din Lucian Blaga, Elogiu satului românesc,
5 iunie 1937. În speranța că acest video v-a făcut plăcere și poate v-a întors în copilărie, vă mulțumesc pentru vizionare, apreciere și abonare.